Salutare tuturor! Numele meu este Alin și astăzi vom începe pregătirea pentru bacalaureatul de matematică la Școala Digitală. Astăzi vom vorbi despre progresii. Primul tip de progresii despre care vorbim este cel de progresii aritmetice. Și ce vrea să spună acest fapt? Avem un șir de numere, da? Și observăm, de exemplu, dacă avem 2, 4, 6, 8, 10, că diferența dintre 2 și 4 este 2, dintre 2 și 6 este tot 2, dintre 6 și 8 este tot 2, dintre 8 și 10 este tot 2. Practic, fiecare termen se obține din cel precedent adăugând numărul 2. Nu este un caz general doar cu 2, putem să avem orice diferență între numere, iar această diferență dintre numere se numește rația progresiei aritmetice. Ca o definiție, șirul AN, unde N începe de la 1, este o progresie aritmetică de rație R, dacă și numai dacă termenul curent AN se obține din termenul anterior AN-1 la care adăugăm rația R. Orice termen din progresia noastră aritmetică îl putem scrie în funcție de primul termen al progresiei. Cum? Termenul curent AN este termenul întâi, primul termen al progresiei aritmetice, la care adunăm numărul de termeni minus 1 înmulțit cu rația. Ca să vedem un exemplu, 10 la noi este primul termen 2, la care adăugăm numărul de termeni 1, 2, 3, 4, 5, 5 minus 1 înmulțit cu rația care este 2, am zis. Facem mai întâi paranteza și ne dă 4. 10 egal cu 2 plus 4 ori 2 ne dă 8, care este adevărat. În continuare vom vorbi despre numărul de termeni ai unei progresii aritmetice. Dacă ne întreabă câți termeni avem în progresia noastră aritmetică, putem afla astfel. Scădem din ultimul termen al progresiei aritmetice primul termen al progresiei aritmetice, împărțim cu rația și adăugăm 1. Și astfel obținem n, care este numărul de termeni ai progresiei aritmetice. Dacă ne zice că apare foarte des în problemele de BAC termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice, de exemplu x, y, z, termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice, termenul din mijloc, în cazul nostru y, este media aritmetică a celorlalți doi termeni. Y egal cu x plus z supra 2. Și foarte important este suma a n termeni ai unei progresii aritmetice, A1 plus A2 plus puncte plus AN, este dată de formula aceasta A1 plus AN, adică primul termen plus al doilea termen, înmulțit cu numărul total de termeni și împărțit la 2, totul supra 2. A1 plus AN, totul ori N pe 2. Ținem minte că este foarte important. Bun, și acum haideți să facem un exemplu, o problemă destul de des întâlnită. Să se calculeze numărul natural n astfel încât 1 plus 5 plus 9 plus puncte plus n egal cu 231. Da? Din ce am învățat până acum observăm că noi avem aici practic o progresie aritmetică pentru că termenii diferă printr-o diferență comună, adică 5 minus 1 ne dă 4, 9 minus 5 ne dă tot 4. Prin urmare avem primul termen 1, al doilea termen 5, al treilea termen 9 și rația noastră este 4. Ca să aflăm necunoscuta, trebuie să ne folosim de formulele pe care le-am învățat. Astfel, suma unei progresii aritmetice are formula A1 plus AN, adică primul termen plus ultimul termen, totul ori numărul de termeni supra 2. Eu suma o știu că este 231, primul termen îl știu că este 1, ultimul termen e cel pe care trebuie să-l aflu n,
Singurul lucru pe care nu-l știu este numărul de termeni. Numărul de termeni pot să-l aflu cu formula ultimul termen, pe care la fel trebuie să-l aflu n, minus primul termen, pe care îl știu 1, supra rația, totul plus 1. Bun, acum hai să facem un exemplu în care ne zice să calculăm această sumă. 1 plus 4 plus 7 plus puncte plus 31. Observăm din ce am învățat că am avea o progresie aritmetică, întrucât primul termen este 1, al doilea termen este 4, al treilea termen este 7. Observăm că diferența dintre 4 și 1 este 3, dintre 7 și 4 este tot 3, prin urmare rația noastră va fi 3. Pentru a calcula o sumă, ne trebuie mai întâi numărul de termeni din acea sumă. Și cum calculăm numărul de termeni? Din ultimul termen scădem primul termen, împărțim pe rație și adăugăm 1. Astfel vom avea 31 minus 1 supra rația care este 3 plus 1. Vom avea astfel 30 pe 3 plus 1, adică 30 împărțit la 3 ne dă 10 plus 1 egal 11 termeni. Deci aici avem 11 termeni. Și S la noi va fi, ne amintim formula, primul termen adică 1 plus ultimul termen care este 31, totul înmulțit cu numărul de termeni n supra 2. Și vom avea 32 ori 11 supra 2 și vom avea 16 ori 11 care ne dă 176. Bun, următorul tip de progresii despre care o să vorbim este cel de progresii geometrice. Și haideți să ne uităm cu atenție la acest șir pe care îl avem aici pe tablă. 1, 3, 9, 27, 81. Ce observăm? Că următorul termen se formează din primul înmulțind cu 3. Al treilea termen se formează din cel de-al doilea înmulțit cu 3. Următorul termen se obține din cel dinaintea lui înmulțind cu 3. Deci, dacă la progresiile aritmetice obțineam un termen adunând o rație la cel dinaintea lui, la cel precedent, progresiile geometrice le obținem înmulțind termenul precedent cu aceeași rație. În cazul nostru, rația este 3 și se notează cu Q. Dacă la progresii aritmetice de regulă o notăm cu R, la progresii geometrice o notăm cu Q. Și zicem că și noi rația noastră în cazul acesta este 3. La fel avem formule pentru o progresie geometrică, da? Șirul BN, unde N este mai mare egal cu 1, este progresie geometrică dacă fiecare termen de N se obține din cel precedent înmulțind cu rația Q. O formă generală dată de primul termen al progresiei geometrice este că termenul curent este primul termen B1 înmulțit cu rația la puterea n-1. Adică avem practic n-1 înmulțiri cu rația Q. În cazul acesta, dacă avem 3 termeni consecutivi într-o progresie geometrică, există următoarea formulă. Y pătrat este x ori z, adică termenul din mijloc este produsul la pătrat, este produsul celorlalți 2 termeni. Cum avem aici 9 la pătrat, de exemplu, ar fi 81 și dacă înmulțim pe cei din stânga și dreapta lui, adică pe 3 cu 27, o să ne dea tot 81. Bun. Formula de sumă pentru termenii unei progresii geometrice, adică B1 plus B2 plus puncte până la Bn, este dată de formula primul termen B1 înmulțit. Și aici tragem linie de fracție și avem rația la puterea n minus 1 supra rația minus 1. Și învățăm practic această formulă pentru suma unei progresii geometrice.
Hai să vedem și exemplu. Să calculăm suma 1 plus 1 pe 2 plus 1 pe 2 la a doua plus puncte plus 1 pe 2 la 2008. Vedem o sumă care inițial ne sperie, pentru că ne-am gândit să aducem la același numitor sau ceva de genul care ar fi complicat. Dar cu progresii geometrice observăm că primul termen este 1, al doilea termen este 1 pe 2, al treilea termen este 1 pe 2 la a doua, adică fiecare termen se obține din cel precedent înmulțind cu 1 pe 2. Practic putem spune că rația noastră în acest caz este 1 pe 2. Și având și primul termen și rația și numărul de termeni, o să vedem cum îl deducem, putem să aplicăm formula pe care am învățat-o pentru a calcula suma acestei progresii geometrice. Și avem așa, primul termen este 1, că este aici. Apoi avem rația, care am zis că este 1 pe 2, la puterea n, care reprezintă numărul de termeni. Să vedem câți termeni avem. Aici, practic, este 1 pe 2 la puterea 1. De la 1 la 2008, eu am 2008 termeni, plus cel din față, adică acest 1 simplu, este al 2009-lea termen. Deci avem 1 pe 2 la puterea 2009, pentru că avem 2009 de termeni în această progresie geometrică. Minus 1, pentru că așa ne spune formula, totul supra rația minus 1, adică 1 pe 2 minus 1. Și ce ne rămâne de făcut este să ne apucăm să rezolvăm calculele. Aplicăm exponentul la fiecare termen din fracție, adică și la numitor și la numărător. Și 1 la 2009 ne dă 1, supra 2 la 2009, minus 1, totul supra 1 pe 2 și pe 1 îl scriu ca 2 pe 2. Aduc și aici la același numitor și o să am 1 minus 2 la 2009 supra 2 la 2009, totul supra 1 minus 2 pe 2. Având o fracție supra altă fracție, știu că trebuie să o copiez pe cea de la numărător și pe cea de la numitor să o răstorn. Practic o să avem 1 minus 2 la 2009 supra 2009 prima fracție, cea de la numărător, și a doua răsturnată. 2 supra 1 minus 2 care face minus 1. Acum, pe minusul de aici îl scot în fața operației ca să-mi fie mai ușor la calcul și o să am minus 1 minus 2 la 2009, las așa că nu știu să fac, supra 2 la 2008, pentru că 2 cu 2 la 2009 se reduce și îmi rămâne 2 la 2008. Tot ce mai rămâne să fac ca să fie o formă mai frumoasă a calculului e să aplic minusul de aici la numărător și să inversez termenii, adică să scriu 2 la 2009 minus 1, totul supra 2 la 2008. Și așa am calculat suma aceasta care inițial părea destul de grea. Bun, haideți să mai facem un exemplu ca să vedem ce ne mai poate cădea la subiectul 1 de la bacalaureat când ne întreabă de progresii aritmetice sau geometrice. Aici ni se zice că avem 3 termeni, x, 8 și 2x plus 1, termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice. Și știind acest lucru, că sunt termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice, ne cere să aflăm pe x număr real, pe x aparține lui R. Și eu știu formula că dacă avem 3 termeni consecutivi ai unei progresii aritmetice, numărul din mijloc, adică în cazul nostru 8, este media aritmetică a celorlalți doi, cei care îl înconjoară. Și cum scriu asta? Trag linie de fracție, primul număr x plus al doilea număr 2x plus 1, totul supra 2, pentru că asta înseamnă media aritmetică. Două numere le împart la 2. Bun. Și avem așa. Înmulțim cu 2 ca să scăpăm de fracție. 16 este x plus 2x plus 1. Dăm și pe 1 în partea aceasta cu semn schimbat. Avem că 15 este egal cu x plus 2x ne dă 3x. Împărțim prin 3.
și obținem foarte simplu că x egal cu 5. Și așa avem un subiect de BAC rezolvat foarte ușor.